culmea, nemțul dealul, Da, ne îndreptăm în continuare în partea cealaltă spre coborâm în sat, prin fața bisericii. în Nemțișor. Și probabil că tot asta e drumul folosit și de armata. Armata română și armata rusă au purtat lupte în prima fază pe drumul ăsta. Deci armata rusă când a ajuns la Valea Ozane, pe aici a coborât. Și pe drum, în păduri, stânga-dreapta au fost lupte, dar și pe drum erau morți. Ieșim din păduri în zona, Ținem jur. în zona deschisă. Da, uite aici în dreapta campul. Are legătură? Nu, n-are ce legătură. Hei, acolo pe deal este o cruce, dacă o vezi. Uite acolo o cruce, între brază. Nu vezi bine. Ba da, o văd, am apropiat-o, da. Ce Acolo- cu crucea asta? Un pluton de militari români în atac au fost lovit de artileria română în spate, conduși de majorul Ciocărlan, urcau dealul contra rușilor și erau și pe partea asta în pădure. Soldații români Da, care au murit acolo sunt îngropați la... groapa de la Mănăstiri la Neamț. Ofițerul la Mănăstiri la Neamț, majorul Ciocărlan și militarii duși la groapa comună la Cărbuna. Deci, forțele militare românești au fost pe linia Neamț, Mănăstirea Neamț, Cărbuna, Lunca, Condreni, aici în Nemțișorul, poziții de apărare în spatele frontului. Au fost mobilizați mulți militari și pe partea asta ca să iei. Uite, Da, deci în față e Valea Nemțișor și sus, schitul dublu. sus focalizăm, e schitul Dublu. Dobru. Deci din zona Dobru a tras armata germană. De pe boamba vânătorului se cheamă. Am intrat în satul Nemțișor. Coborând din culmea pleșului, venind de la Poiana. Da. Deci, iar trupele plutoane rusești au ajuns Coborâ pe peste tot aici. Dacă au ajuns la Nemțișor, înseamnă că au spart frontul românesc. Păi, dar bineînțeles, și-o dat înapoi. Au trebuit să se retragă, iar atunci trupele germane, în disperare de cauză ca să preîntâmpine al doilea asalt, Se sună să recupereze forțele rusești ca să spargă de tot au frontul folosit arme incendiare. cu fosfor, probabil. Puneți brazii biserica. Toată Și aici zona sunt asta. eroi îngropați. Și aici e un îngropat militar român care au căzut din coace de deal. Unde e biserica? Unde-s brazi? Biserica în satul Nemțișor. Uite că am ajuns la asfalt. Când trupele sovietice au ajuns la apa Nemțișorului, Armata română era regrupată în Branești, în pădurea Branești, sau Dumbrava, cum se spune aici. care e chiar în fața Fața noastră. noastră. Uite, asta e pădurea la Dumbrava, linia asta cu copaci frumoși, dunși, drepți. La Nemțișorului. Are Nemțișorului, de la Mănăstirea la Neamț. Suntem la intersecția spre satul Nemțișor, în zona Braniște, și vom vedea urmele unor tranșee unde armata română i-a așteptat pe rușii care reușiseră să traverseze dealul Pleșul. Urme de tranșee, clar, aici. Armata română, când rușii au ajuns la apa Nemțișorului, i-au oprit pe alineamentul tranșei la marginea Branești. Tranșeul care este și acum foarte bine conservat aici. Mai sunt tranșei și în partea cealaltă de drum. În caz de s-ar fi scăpat cu hoiul la vale, erau opriți pe o parte și pe alta de armata română. Și în spate, printre copaci, vedem E acolo e borta dracului, culmea Abdealului. de unde am venit noi. Exact. Deci tranșeu foarte bine conservat. Deci nu caz. Încearcă. Tranșeul ăsta merge până în capătul celălalt a pădurii. Acum, ideea este că armata rusă a ajuns la apă. La apa care? La apa Nemțișorului. La Nemțișorului, da. Dar nu a ajuns în număr mare, că a fost oprit tot de artileria română ușoară care au bătut acolo în pădure, ca să nu ia să retras din cauza bombardamentului. Și de aici, spun, de aici era foarte ușor să mitraliezi grei. Da, e zonă deschisă. Deci Lucian este în mijlocul tranșeului românesc. Da, tranșeu românesc. Probabil că aici a fost un zbor de, un zbor de comandă.
Da, da, da. Văd pe alt tranșeu plecat. Tranșele astea merg până în cap. Uite. De la tranșele românești, din zona Braniștei, Se vede ne uităm spre unde am venit. drumul bisericii. Drumul bisericii, da, biserica din Nemțișor pe care am Biserica văzut-o. din Nemțișor undeva în partea Da. dreaptă și pe acolo au fost luptele. Borta Dracului este exact în culmea dealului acolo de încobor. Noi pe drumul bisericii. Deci- Stânga-dreapta au fost lupte. Toată zona aceasta. Înțeles că atunci erau grădini libere, acum sunt case. O să văd drumul bisericii. Iar zona de aici era ideală pentru apărare. Păi da, că eu ajuns la apă cu ce-o apucat, dar nu trecut din coace. Iar artileria română, artileria ușoară, tot de aici din Braniști, au bătut toate coastele astea de pe partea Nemțușorului, rușul s-a retras. Da, da, da. Românii după ei, când au Și în acest context, pe partea stângă și incidentul Așa. ăla nefericit. Suntem între Vânători și Braniște. Da, Pe ele, unde era terasamentul Mocăniței? terasamentul din Mocăniță. Terasamentul Mocăniță n-are 50, 40. În fața noastră spre dreapta, aici, este dealul Căprăriei, unde am fost. Exact. Și acolo, în dreapta, la baza dealului, nu? Gaza dealului este Vânător, Da. Nemțușor, se cheamă la locul numit La Bombeac, drumul bisericii, după terasament se vede. Noi am venit din Borta Dracului, da? Da. Culmea dealului. Aici nu se vede acolo. Ei, armata rusă a trecut peste dealul Căprării, unde am găsit noi crucea aceea cu eroi lângă Da, copac. da, da, da. Au trecut și au ajuns acolo la Bombeac. Au trecut, au ajuns în apă, unii dintre ei. Bineînțeles că armata română dăduse foc la toate casele ca să aibă vizibilitate, ca să poată să mitralieze marginea dealului. În caz de treceau din pace, erau primiți de mitraliere. Și acolo, la mausoleul ăla, ce este? Acolo a ieșit, acolo se cheamă Bombeac. Nu Bombeac, se cheamă Bobeuca. Bobeuca. Bombeac e drumul în partea asta. Această Bobeuca este un spațiu, un teren donat de o familie din sat, nu știu cum o cheamă, l-am uitat, pentru a-ți ridica monumentul la omagial. Și acolo sunt coase băgate de sub, nu multe, așa, cât îi pun într-un faraj, 2 mâini, nu-i ca la dincolo, ca la Sfânta Cruce. Da, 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 da. Într-un punct de mare vizibilitate, spre est vedem în spate dealul Boiștea, Lângă lângă cetății. da, cetatea Neamțului, Dealul Boiștea, unde sunt culmea Pleșului, cu dealul Nemțalu, dealul Vartec și dealul Vartec Căprării. și dealul Căprării. Da. Deci pe aici au venit armata Pe rusească, acolo. a spart frontul. Stânga-dreapta. Stânga-dreapta, Și da. prima A venit unitate, încoace, acolo a ajuns unității. vedem biserica în față, biserica Stai că asta o fi sau nu? din Nemțișor, nu? Asta e. Da, da, da. Da, și spre stânga vedem culmea pe care tocmai am fost cu tranșele de la Braniște. Braniște. Ideea principală e că, în ciuda străpungerii frontului românesc de câte trupele sovietice, frontul românesc a revenit și a recucerit culmea dealului și a rezistat până la 23 august.